Episodul de vineri pentru personaje de poveste. Comandantul, o instituție cu un rege de cupe, un scorpion, îi aduce o veste legată de sănătate. Probabil că are o problemă de sănătate și primește din partea unui spital ceva, un răspuns. Marcelăsa. Marcelăsa are o reușită socială pe care o aștepta de mult. Ceva care aștepta de mult. Este, să zicem, destinat pentru ea. Această reușită socială pe care o așteaptă. Deci, o alegere, trebuie să facă o alegere pentru această reușită socială. Este destinată ei, dar neputând să aleagă, nu știu dacă va avea această împlinire socială, fiindcă doiul de spade întotdeauna arată o alegere pe care preferați să o lăsați la infinit, nu puteți să faceți această alegere. Gabi are gânduri negre legate de locul de muncă. De munca pe care o are, poate că s-o fi săturat și ea. Și are această căldură sufletească și a găsit un suflet pereche, o căldură sufletească, iubire, vitalitate, sentimente bune, cu toate că ea are și gânduri negre. Femeia Andrei, o schimbare vine spre ea care nu-i va conveni, fiindcă este legată și de o contestare. Cineva îi contestă funcțiile, în fine. Când Năstase i-a dat, de n-a mai știut, a dat la toate gâștile, inclusiv lui Avram. Deci s-ar părea că asta este. Pentru Țariuc, un accident și o trădare. Deci o trădare. Trădarea vine din familie. S-ar putea să fie o separare, o despărțire cu o trădare. Ceva care e și un accident. Pentru omul cu smaralde pe un lucruri mărunte, dar totuși o prințesă de bute aduce obstacole, fiindcă asta reprezintă obstacole, întârziere, o înghețare într-o anumită situație. Ia să vedem femeia Codreanu, prietena lui Firea. O călătorie normală, are bani, care îi aduce speranțe multe, ea visează la iubire, dar totuși va fi înșelată. Este și normal, bărbatul e bătrân, dar e cu de toate. Așa cum era și alufirea, ălaltul, nu ăsta. Și s-ar părea că vulnerabilitatea ei este să fie păcălită, să fie înșelată de niște persoane care îi cunosc dorințele. Bun, pentru Madame Firea, care a dat o grămadă de bani în agricultura din sectorul 5, bălării și gunoaie, mortăciuni. Sfaturi bune pe care le are în dorința ei de a impune rațiunea și să-și folosească și intuiția. Poate să-și folosească foarte bine această intuiție sau am putea spune că poate să reprezinte și o femeie foarte puternică, poate să o reprezinte pe ea, o femeie foarte puternică care va putea să depășească niște obstacole. Pentru moldoveanul Ionuț, manipulat de o mare preoteasă, de o femeie care știe să își ascundă secretele, are foarte multe secrete și știe să și manipuleze. Pare să aibă o reușită, tir, o victorie, o împlinire,
sau poate să reprezinte și o persoană masculină care îl susține în viață, îl ajută să-și rezolve o problemă. Pentru Manuela, o femeie îi aduce o veste, o petrecere, o discuție, dar la această întâlnire, reuniune, s-ar părea că primește un sfat greșit, un sfat care nu o să o ajute, nu e nimic benefic. Am spune, este un sfat dificil, ceva care este dat cu perfidie, este un sfat intenționat, dat pentru a îi aduce o pierdere. Viorel, speranțe să o aibă familia alături. Într-o situație în care totuși să se îndrepte spre beneficii, lent, stabil și o situație benefică, o schimbare benefică. Asta speră. Pe cineva, femeia Chiorlan, o ancorare într-o situație în urma unei inițiative. Ia o inițiativă și vrea să se ancoreze în această situație, dar Turisaz este răsturnat și arată că va proceda după cum consideră ea și nu va merge deloc bine, trebuie să se oprească și să caute un ajutor, o influență, cineva care să o sfătuiască, să o ajute. Dan Piroman are o pierdere, da, e 5-5 de pentagrame, e o pierdere, clar. Pierde niște bani, dar totuși îi aduce o schimbare stabilă, o schimbare benefică, o schimbare foarte rapidă. Se încheie ceva și va avea această schimbare benefică. Pe Marianet, iubirea, lacrimi în iubire. Dar pot să nu fie ale lui, poate să fie ale unei femei, și o cădere de vitalitate, de energie, o situație dificilă, cam asta îmi spune, sau o relație care nu se permanentizează. Și tot la fel aduce o cădere de vitalitate, de energie. Să-l vedem și pe Marin Vulpe. Se ceartă, normal, cu cineva din trecut. O ceartă cu o persoană din trecut. O persoană care, totuși, dacă își aduce această runa a corectitudinii în viața lui, atunci, prin corectitudine, perseverență, dar și prevedere, poate să-și fixeze un scop pe care să și-l atingă. Cam acesta ar fi episodul de vineri. Haideți să vedem pentru mari afaceriști ai PSD-ului. Năstase, care a dat atâția bani într-o agricultură inexistentă în sectorul 5. Năstase, își dorește soare, generozitate, bine mersi, și o călătorie benefică. Asta își dorește, o călătorie frumoasă. Dar oare o merită? Vom vedea.